Ah, Bă, ca să știi, facem un bă, deci, episod de 30 de minute. deci, absolut tot Gata, căzut bă, în labă. făcu eu un enchanting table, frate. Auzi, bă, absolut tot căzut în labă. Dacă mai găsești pe acolo iteme, doar cu alea o să te duci. Eu luai! Aia nu... Ieși acasă. Ieși afară. Pierdem aici, stai puțin. Ieși afară. Gata. Acolo să rămâi. Ai, bă, mă mai primești și pe mine. Nu, dacă aș avea ușă... Dacă aș mai avea fier, aș face ușă de fier și te-aș ține afară. Hai de conto, nu fi rău. Mă duc să mai fac level, nu mă interesează. Uite-te și tu de că nu ai iron. Ies periculos. Stai mă că mi șantez eu sabia. Bă, lasă-mă pe mine, te rog frumos să o enchantez. Da, după aia vii și mă omori, taci că te știu. Îți promit că nu te omor. Nu mai filmezi cu mine. Enchantai deja. Oh. Ce-ți pică pe ea? Hă? Ce-ți pică? Stai. Knockback 1. Oh, ai de capul meu. Ce? E nasol. Adică n-ai ce să faci cu knockback-ul pe survival. Da, ce face? Da, asta ce face dacă tot știi tu? Păi îți dă knockback, adică gen... mai muri odată. Bă, dar și tu cazi mereu. Dar eu cum cad, mă, când nu... Dar eu cum nu cad când vin aici? Talent, nu știu. A, mersi pentru cască. Cu plăcere. Bă, hai să mergem la survival și noi. Deci, închidem episodul, că e de ajuns, să-l facem de 30 de episoade. Cam asta a fost tot. Nu uitați să dați un like. Bă, ziceți 30 de episoade. 30 de minute. Așa. Nu uitați să dați un like și să vă abonați dacă v-a plăcut. Și să comentați dacă vreți episoade lungi sau episoade scurte și de ce. Counter, Minecraft, Call of Duty, The Forest. Ce e Orice Call joc. of Duty? Mamă, iar scheleți. Bă, pe unde... Noi, aici bă, n-ai undeva... gata, închide filmarea. Bine. La revedere.